Am urmărit cu atenție și o mare surprindere subiectul legat de Sorin, Simona, doamna Ana și domnul Gârghe, dar și discuțiile care au avut loc în această seară la Capricii. Sunt absolut uluită de reacția domnului Eduard Puiu. De obicei, îl consideram o persoană respectabilă, cu opinii pertinente și obiective. Cu toate acestea, modul în care a abordat această situație, mai ales în privința lui Sorin și Simona, mi-a lăsat un gust amar. Simt că nu doar domnul Puiu, ci și alți invitați din cadrul emisiunii Capricii le-au ținut mereu partea, ridicându-i la un nivel de apreciere, oferindu-le o validare pentru comportamentul lor discutabil. Această susținere constantă a fost, în opinia mea, o formă de indulgență exagerată, care le-a oferit lor o platformă de afirmare nemeritată. Și chiar în această seară, domnul Puiu s-a adresat într-un mod total neprofesionist față de domnul Gârghe, tatălui Sorin, criticându-le aspru în absența lui, deci toată lumea știe că domnul Gârghe a decis să nu mai intervină telefonic și să nu-și mai exprime părerea public. Consider că, atunci când numele unei persoane continuă să fie vehiculat în discuții, fără ca aceasta să fie prezentă pentru a-și apăra poziția, nu doar că nu este etic, dar denotă și o mare lipsă de profesionalism. Mă așteptam ca, din partea unui psiholog de calibrul lui Eduard Puiu, să vină o abordare mai imparțială, mai ponderată. Însă, reacția sa din această seară a fost surprinzător de părtinitoare și lipsită de empatie, oferindu-le lui Sorin și Simona mai mult sprijin decât merită, încurajându-i astfel în atitudinea lor. În loc să modereze discuția, să analizeze și să încerce să aducă un echilibru, domnul Puiu a ales să fie foarte vocal și chiar ironic la adresa celor care au îndrăznit să exprime opinii diferite. În calitatea sa de psiholog, această atitudine mi se pare cu atât mai surprinzătoare. Publicul se așteaptă ca un specialist în sănătatea mentală să aibă o abordare mai nuanțată, să empatizeze cu toate părțile implicate și să contribuie la o discuție constructivă, nu să dea vina doar pe o parte și să încurajeze comportamente discutabile. În plus, am observat că în cadrul emisiunii Capricii, el se adoptă din ce în ce mai des o poziție favorabilă anumitor participanți, fără a le analiza comportamentul într-o manieră echitabilă. Aceasta a devenit o tendință îngrijorătoare, iar susținerea constantă acordată lui Sorin și Simona este un exemplu clar. Mă întreb dacă nu cumva emisiunea, din dorința de a atrage atenția și de a crește ratingurile, a început să ignore regulile de etică și profesionalism, alegând în schimb să ofere platformă și sprijin unor comportamente problematice. Ce m-a surprins și mai mult a fost reacția lui Sorin și Simona în fața acestor susțineri publice. În loc să vadă în aceste comentarii o ocazie de introspecție și de corectare a propriilor atitudini, ei au părut și mai încrezători și mai siguri pe ei. Este trist să vezi cum două persoane profită de o susținere disproporționată pentru a justifica sau chiar încuraja un comportament care este departe de a fi unul exemplar. În loc să accepte un feedback constructiv și să încerce să îmbunătățească relațiile cu cei din jur, ei par să folosească această susținere pentru a-și valida propriile acțiuni și pentru a continua să fie inflexibili în fața criticilor. O altă mare dezamăgire a fost lipsa oricărei încercări de a-l invita pe domnul Gârghe să spună părerea într-un mod mai amplu și liber, să poată explica public cum vede el întreaga situație. Absența unui dialog deschis și autentic între domnul Gârghe și cei implicați direct nu face decât să adâncească tensiunile și să lase loc pentru speculații. Publicul are nevoie de o imagine clară și completă asupra situației, nu doar de păreri subiective, iar emisiunea ar fi trebuit să fie un mediu propice pentru o astfel de discuție. Reacția lui Eduard Puiu, tonul părtinitor al emisiunii și lipsa de echilibru în discuțiile desfășurate au lăsat o impresie negativă. Publicul așteaptă de la astfel de platforme o abordare matură, echilibrată și profesionistă, capabilă să ofere nu doar spectacol, ci și reflecție și învățăminte. Nu știu dacă Capricii va reuși să corecteze această tendință, dar sper ca, pe viitor, atât domnul Puiu, cât și ceilalți invitați să fie mai conștienți de impactul pe care îl au și să aleagă să promoveze un dialog cu adevărat constructiv, care să ofere soluții și să evite polemicile inutile. Seara aceasta a fost plină de emoții și surprize pentru toți cei din casă, deoarece au primit pachete și scrisori care au stârnit o mulțime de reacții. L-am văzut pe Robert, care citea o scrisoare cu mare atenție. Zâmbetul său plin de curiozitate se transforma treptat într-un râs molipsitor. La un moment dat, i-a arătat lui Alexandru câteva rânduri, spunându-i că era menționat și el acolo. Curioși, au început să citească împreună și nu au putut să-și oprească râsul, comentând probabil amuzați despre conținutul acelor rânduri. În schimb, atmosfera nu a fost la fel de destinsă pentru toată lumea. Sorin, pe care l-am văzut stând singur și gânditor, părea destul de supărat și abătut.
După discuțiile aprinse din studiile emisiunii Capricii, era evident că aceste conversații l-au afectat profund, lăsându-le într-o stare destul de tensionată. Am observat că toată situația și modul în care s-a discutat despre el l-au făcut să se simtă expus și nemulțumit. Această stare de neliniște părea să-l urmărească și să-l afecteze încă, iar prezența lui era umbrită de gânduri întunecate. În casa fetelor, am asistat la momente similare de introspecție și emoții amestecate. Ramon a fost văzută citind o scrisoare, iar expresia feței sale alterna între emoție și melancolie. Doamna Ana, în încercarea de a se apropia mai mult de Simona, părea să-și canalizeze toată energia pentru a crea o legătură de susținere. Și Simona a primit, la rândul ei, câteva fotografii și scrisori. Le-am văzut pe amândouă analizând împreună acele fotografii, probabil amintiri din emisiune, care includeau și pe Sorin și Simona. Atmosfera era una complexă, tensionată, parcă impregnată de o încercare de reconciliere forțată, dar necesară. Doamna Ana părea prinsă într-o situație delicată, iar tot ceea ce se întâmpla o afecta profund. În timp ce încerca să-și găsească locul între sentimentele de afecțiune pentru Simona și relațiile cu ceilalți membri din casă, părea copăleșită de complexitatea situației. Această stare de incertitudine se simțea din plin în gesturile și privirile sale. Ceea ce m-a surprins cel mai tare a fost reacția celor din platoul emisiunii Capricie și, în mod special, comentariile domnului Puiu. Discursul său, plin de opinii tranșante și uneori critice, a adâncit tensiunile deja existente. Domnul Puiu a avut o intervenție neașteptată, adoptând un ton părtinitor și oferind opinii care nu păreau să ia în considerare toate perspectivele. Această abordare unilaterală nu a făcut decât să înrăutățească atmosfera, iar publicul a putut observa o atitudine care contrasta puternic cu ideea de imparțialitate. În timp ce urmăream discuția din platou, am simțit cum situația devenea din ce în ce mai complicată. Fiecare cuvânt rostit părea să adâncească diferențele dintre părți, iar sprijinul acordat anumitor participanți, fără o analiză critică a comportamentelor acestora, a creat o tensiune vizibilă. În loc să ofere o abordare echilibrată, domnul Puiu părea să alimenteze conflictele, fără a încerca să modereze și să aducă claritate situației. Această lipsă de neutralitate a fost surprinzătoare, lăsând impresia că susținea o poziție subiectivă, ceea ce a dus la o reacție destul de puternică din partea celor implicați. Înapoi în casă, atmosfera era la fel de apăsătoare. Fetele discutau despre cele întâmplate, iar unele încercau să înțeleagă deciziile și reacțiile celor din platou. Simona, vizibil afectată, încerca să-și găsească echilibrul, în timp ce ceilalți membri ai casei păreau și ei copăleșiți de evenimentele recente. Oamenii își împărtășeau opiniile, dar se simțea o tensiune nedefinită care plutea în aer. Nimeni nu știa exact cum ar trebui să gestioneze toate aceste emoții contradictorii, iar liniștea apăsătoare părea să fie încărcată de cuvinte nespuse. Pe măsură ce discuțiile continuau, Sorin și Simona păreau din ce în ce mai izolați, fiecare luptându-se cu propriile gânduri. Timpul petrecut în casă devenea din ce în ce mai dificil pentru ei, iar presiunea publicului și a comentariilor din platou adăuga un strat suplimentar de stres. Această seară a scos la iveală vulnerabilitățile fiecărui participant și, într-un fel, a evidențiat cât de fragilă poate fi legătura dintre ei atunci când sunt supuși unor presiuni externe. Fiecare dintre ei a primit câte o doză de realitate, iar confruntarea cu propriile temeri și incertitudini le-a oferit tuturor ocazia de a reflecta asupra ceea ce contează cu adevărat. Totuși, în ciuda tuturor tensiunilor, s-a putut observa un fir subțire de speranță că, poate, prin discuții deschise și sincere, ar putea ajunge să se înțeleagă mai bine. În final, această seară a fost una de introspecție profundă, atât pentru cei din platou, cât și pentru cei din casă. Această experiență le-a oferit ocazia de a-și confrunta propriile emoții și de a încerca să înțeleagă mai bine perspectivele celorlalți. Rămâne de văzut dacă vor reuși să depășească toate aceste provocări și dacă vor putea restabili o atmosferă mai armonioasă. Mă întreb din nou, și poate că mă repet, dar acest conflict între Stelian și Robert devine tot mai greu de înțeles. De la cuvintele grele pe care și le aruncă până la jignirile de o vulgaritate extremă, situația a scăpat de sub control. Totul a culminat cu afirmația lui Robert despre închisoare, cu acele aluzii groaznice despre ce se poate întâmpla acolo, afirmații ce nu doar că nu au nicio legătură cu subiectul, dar și denotă o lipsă crasă de respect și maturitate. Ambele părți au demonstrat o imaturitate totală în abordare, comportându-se mai degrabă ca niște adolescenți decât ca niște bărbați. Așa cum li s-a spus deja în emisiune,
Ceea ce vedem aici nu sunt doi bărbați care se confruntă cu demnitate, ci doi băieței care își lasă orgoliul să dicteze cursul discuției. În mod evident, Ramon are dreptate când afirmă că există ceva mai profund la mijloc. Robert, se pare, nu poate trece peste faptul că Stelian a fost, la un moment dat, admirat de mai multe fete din casă, printre care și de Tess, pe care el o simpatiza. Este clar că această rivalitate între ei nu este doar despre diferențele de opinii, pare să fie o adevărată bătălie a egourilor. Fiecare cuvânt spus, fiecare insultă aruncată pare a fi doar un alt mod de a-și hrăni orgoliul rănit și de a-și afirma supremație în fața celuilalt. Și totuși, mă întreb, ce se ascunde în spatele acestei revolte constante din partea lui Robert? Dacă, într-adevăr, nu există nicio legătură personală între el și Stelian, de ce ar căuta în mod continuu să creeze conflicte, să se revolte cu atâta intensitate? Pare imposibil de justificat. În viață, e faieresc să nu placi pe cineva, să nu fii de acord cu părerile sale, dar să cauți constant conflicte pare un semn de neacceptare interioară. Acest tip de rivalitate poate avea rădăcini profunde. Poate că, în esență, este vorba despre o nesiguranță personală a lui Robert. Stelian a atras atenția mai multor fete, iar Robert poate simte că nu a reușit să obțină aceeași apreciere. În adâncul sufletului său, poate există o frustrare pe care nu și-o poate explica sau admite. În loc să accepte că nu poate controla sentimentele celorlalți, el își canalizează energia în conflicte inutile, ca o modalitate de a-și justifica propriile nesiguranțe. Acest lucru nu face decât să-i afecteze imaginea în fața celorlalți și să creeze o distanțare din partea celor care observă această atitudine. Și astfel, asistăm la o escaladare constantă a tensiunilor, o spirală din care ambii ar putea ieși doar prin comunicare matură. Dar în loc să-și rezolve conflictul printr-o discuție sinceră, ei continuă să folosească jigniri și cuvinte grele, ceea ce nu face decât să îi îndepărteze de ceilalți. Întrebarea care rămâne este, de ce nu pot renunța la această luptă inutilă? Ce-i face să simtă nevoia să-și arate superioritatea unul în fața celuilalt? Mai mult, această atitudine nu afectează doar relația dintre Stelian și Robert, ci și dinamica întregii case. Ceilalți membri sunt prinși între două tabere și sunt nevoiți să asiste la acest conflict neproductiv. Tensiunile dintre cei doi încep să devină o problemă de echilibru pentru grupul din casă, făcându-i pe ceilalți să se simtă incomod și să încerce să evite subiectul. Atmosfera încărcată și încordată din casă este evidentă. Membrii casei nu mai știu cum să reacționeze, fiind martori la acest conflict constant. Fiecare își dorește, în mod cert, să-și găsească locul și liniștea, însă acest război al orgoliilor creează o barieră invizibilă, un zid între ei. Dacă lucrurile continuă în acest ritm, întregul grup riscă să fie fragmentat, fiecare membru al său încercând să evite discuțiile care ar putea să implice. Speranța rămâne că, la un moment dat, cei doi vor putea să-și depășească diferențele. Poate că, prin reflecție și dialog sincer, vor înțelege că acest conflict nu face decât să-i consume inutil. Ar fi mult mai constructiv pentru ei și pentru întreaga casă să găsească o modalitate de a conviețui în pace, renunțând la această luptă orgoliilor. Fiecare are dreptul la propriile opinii și preferințe, iar diferențele dintre ei ar trebui să fie un punct de diversitate, nu un motiv de diviziune. În final, aș dori să văd o schimbare de atitudine din partea lui Stelian și Robert. Poate că acest conflict ar putea fi începutul unei noi înțelegeri între ei, un punct de plecare pentru o prietenie sinceră bazată pe respect. Toți cei din casă, inclusiv spectatorii, ar aprecia un astfel de exemplu de maturitate și autocontrol. Numai timpul ne va spune dacă cei doi vor reuși să depășească această perioadă de tensiuni și să înțeleagă că, în fond, fiecare om are propriile vulnerabilități și nesiguranțe, iar confruntarea lor într-un mod destructiv nu face decât să-i rănească pe toți cei implicați.